Acum vreo 450 de ani, un tânăr din Genova, cu pletele bălaie și ochi albaștri, voinic și luminos la față, dar cu unele încrustări lăsate de viața grea de navigator, s-a înfățișat regelui Portugaliei. Tânărul se numea Cristofor Columb și venea cu o cerere destul de îndrăsneață. Întemeiat pe teoria socotită năstrușnică pe atunci că pământul e rotund, tânărul navigator susținea că cineva care ar călători pe mare spre apus ar ajunge ocolind pământul în răsărit, unde se aflau indiile cele bogate în aur, mirodenii și pietre prețioase, bogății după care tângeau în vremea aceea toți monarhii Europei. Pentru călătoria aceasta, Columb cerea regelui câteva corăbii mici de lemn, numite pe atunci caravele, și asigurarea că va căpăta gradul de amiral și va fi numit vicerege al teritoriilor pe care le va descoperi în răsărit. Înfuriat de asemenea pretenții, regele portughez îl alungă pe Columb și trimise în schimb pe unul din corăbierii lui pe drumul de ape pe care voia să pornească genovezul. Întâmpinat de furtunile oceanului, corăbierul se întoarse curând și declară regelui că planul lui Columb era o nebunie. Ca urmare, tânărul Cristofor Columb fu nevoit să fugă în Spania pentru a scăpa de închisorile și zbirii portughezi pe care regele îi pusese pe urmele lui. Astfel că, într-o friguroasă seară de toamnă, un om care strângea la piept un copilaș învelit într-un șal zdrențuit ciocăni la poarta mănăstirii la Rabida din Spania. Haide, nu mai plânge, Diego, nu mai plânge. Uite că am ajuns. Aici e mănăstirea la Rabida. Aici sunt oameni buni, nu ca cei din mănăstirile Portugaliei. Dacă plângi, cum vrei să ne primească înăuntru? Hai că te iau iar în brațe. Să fi avut cu ce închiria un catâr din vale, ajungea mai repede. Și stăpânul catârului mi-ar fi împrumutat poate și gluga, ca să te apăr de ploaie. Dar ce e asta? Nu vine nimeni? Cine bate că la poarta unui han de maur? Ia, aici e mănăstire! Mănăstire! Nu te supăra, preasfinte. Numai de nevoie bat la poarta mănăstirii, tocmai acum, la ceasul rugăciunii de seară. Mi-e bolnav copilul. Nu pot merge mai departe. Roagă pe stariți să ne găzduiască noaptea asta. Cine se tânguie acolo, portarule? De ce nu-i dai drumul înăuntru? Să mai aștept. După večerni, părinte. După večerni. A înnoptat, nu vezi? Și iar începe ploaia. Intră, Dumnezeu, intră. Ești creștin? Creștin, părinte starețe, și mulțumesc de bunătate. Ți-a adormit copilul în brațe. Vii de departe? De departe? Nu, n-a adormit. Geme, e suferind, e ostenit. Poate că e și foame. Ce mai aștepți, portarule? Dă fuga și adu merinde în chilia mea. Și fierbe repede o oală de lapte pentru copil. Diego, taci, Diego, taci. Poftim. Da, mulțumesc. Aici e mai bine, mai cald. Da. O să vă odihniți în patul meu. E cam tare ce e drept. Eu am să cer găzduire fratelui Marcena, astronomul nostru. Tot am ceva de vorbă cu el noaptea asta. Bine, frate Antonio, bine. Iată-l că vine.
Frate Marcena, am primit un musafir neașteptat. Spune că îl cheamă... drumețule, cum spuneai că te cheamă? Cristofor Columb. Sunt fugar din Portugalia. Aha, da. Mi-a furat regele harta cu planurile unei călătorii spre apus pe ocean. Voiam să ajung în insulele Cipangu ale Japoniei și de acolo în Indii. Dar n-am să vă supăr prea multă vreme. Mâine, cum se luminează de ziua, plec. Trebuie să ajung cât mai repede la Huelva și să las copilul la o mătușă de-a lui. Da. Mama și-a pierdut-o de 2 luni. A murit în Portugalia. Pe urmă am să caut să ajung cu hărțile mele la regii drept credincioși ai Spaniei, la Ferdinand și la Isabela. Le voi arăta cum ar putea să întindă prin mine împărăția dreptei credințe, astfel ca să ajungă puterea lor până în țara aurului și a mirodenilor, până în Indii. Căci navigând spre apus, dăm de răsărit. Cum? Mă înțelegi, părinte? Pământul e rotund, nu întins, cum se crede. Ceea ce spui, străine, e de mare cutezanță. Pentru aceste cuvinte, în orice loc al Spaniilor catolice, ai fi ars de viu ca un eretic. Ars de viu, mă auzi? Dar aici ești la adăpost. Inchiziția cumplitului Torquemada n-a ajuns încă până la biserica noastră. Încă mai putem cerceta rotitul stelelor și a ne încredința că pământul și planetele sunt, din voia Domnului, rotunde. Eu nu mă prea pricep în scrierile sfinte, drept să vă spun, bunii mei frați, ci mai mult în îndeletnicirile cerute de navigație. Dar cum se face că socotiți mai adevărate și mai sfinte ceea ce vedeți cu ochii decât ceea ce stă scris în Evanghelie? Drept adevărate și sfinte sunt numai cele scrise în natură și puse apoi de mâna omenească în cărți. Da. Ceea ce nu s-a adeverit și nu se adeverește în carte e numai greșeala mâinii, neputința minții scritorului. Iată, părintele Marcena nu încetează de a cerceta minunatele taine ale cerului cu ocheanul lui, ajutându-se de câteva cărți cu cifre arabe și doarme pe apucate, mai mult ziua. Pentru treaba asta nu m-ar mira să mă pomenesc și eu excomunicat într-o zi. Dar cum de ți-a venit gândul cel năstrușnic de a înconjura pământul? Sfinți părinți, ca să vă spun adevărul, căci vă privesc acum ca pe duhovnicii mei. Da. Gândul mi-a venit de la un dezgust. Cum? De la o nemărginită silă de viață. Taică-miu, frate-miu, eu însumi, în casa părintească, eram toți țesători. Și abia dacă agoniseam pâinea cea de toate zilele. Și atunci am pornit pe mare, de timpuriu. Căci pe mare se fac negoțurile și tâlhăriile între neguțători. De te întorci acasă ori cu o comoară, ori îți putrezește leșul în fundul apelor. Și așa am pândit cu o caravelă ivirea în dreptul Portugaliei a unui vas cu mărfuri venețiene pentru Anglia. Da. Eu și oamenii miei ne-am aruncat asupra lui și i-am dat foc, căci nu l-am putut cuprinde. Dar n-am mai izbutit să desprindem căngile caravelii noastre de vasul venețian, așa că au ars deasupra apelor amândouă vasele. Mulți s-au unecat. Aș fi pierit și eu atunci de nu mi-ar fi venit sub brațe o scândură. După aceea am ajuns la Lisabona, unde aveam un frate care trăia din vânzarea hărților de navigație. M-a luat pe lângă el. Căsătorindu-mă mai târziu, m-am mutat la Porto Santo, pe o insulă din Madeira, dăruită pe vremuri tatălui soției mele de cutezătorul Don Enric, navigatorul.
oamenii din Porto Santo mi-au arătat 3 stimari ciudate, venite din apus, lopeți cu scrieri de foc pe ele. Ba, odată s-a lovit de țărm și o barcă străină. Eu n-am văzut-o, dar ci că ar fi fost în ea 2 morți cu altfel de chipuri decât ale noastre. Într-o noapte m-am trezit scuturat de friguri, dar cu sufletul cuprins de o mare bucurie. Am fugit prin beznă până la malul oceanului și am strigat spre apus: acolo, acolo! Și de atunci știu pentru ce trăiesc. De ce vreau să trăiesc. Iată că vine fratele portar cu bucatele. Ia și mănâncă, drumețule. Nu mi-e foame. Uit să și mănânc atunci când mă stăpânește gândul ăsta. Da, de harta lui Toscanelli ai dat vreodată? De ani de zile o port aici la pieptul meu. Am și o scrisoare latinească de la el, în care mă îndeamnă să pornesc spre apus. Toscanelli mă încredințează că 90 de leghi, cât sunt până în insule Cipango, orice caravelă bună le poate străbate. Și de aici până în Catai și din Catai până în Indii, parcă mai e mult. Dar furtunile oceanului le-ai uitat? Uraganele? Ai văzut vreodată valuri cât munții care aleargă în vârtejuri mânate de fulgere? Eu am văzut. Eu am văzut. Fratele portar a fost întâi matelot și a venit la noi să se lecuiască de o mare sperietură. Dar de marea beznelor de mijlocul oceanului ai auzit? 3 ani să tot plutești pe ea spre apus și nu-i dai de capăt fărtate. Dar de Odontiteramus din adâncul mării beznelor, șarpele care poate înghiți și un elefant, știi ceva? Nu știi nimic? Dar de Cracon, balaurul care urlă și aruncă 1000 de brațe către caravelă. Păi vezi, cum ai să ajungi la Cipango, la Catai, la Indii? Dar dacă te-o ajuta Maica Domnului. Maica Domnului sau dracu? Da, tot voi ajunge în Indii. Iertați-mi gura păcătoasă, sfinți părinți. Gândul meu mă scoate uneori din fire, precum vedeți. Fratele Juan Pérez, starețul nostru, care a fost nu de mult duhovnicul reginei Isabela, îți va da o scrisoare către duhovnicul ei de acum, episcopul Talavera. Poate că el te va ajuta să ajungi la regină. Dar cu hărți și calcule cosmografice nu vei îndupleca prea mult. Mai curând cu Sfintele Evanghelii. Așa că e bine să rămâi aici la Rabida o vreme, să pui sutana franciscană și să te rogi împreună cu noi. Nu? Dacă socotiți. Să mergem, călătorul. Da, să mergem. Pe un măgăruș și cu câțiva bani de buzunar dăruiți de fratele Juan Pérez, Columb ajunse după aceea la Cordova, unde se afla familia regală. Dar duhovnicul Fernando de Talavera nu prea ia aminte la cuvintele acestui străin în zdrențe. Columb așteaptă pe scări, în vestibule, în anticamere și, pierzând nădejdea de a ajunge vreodată până la suveran, scrie de-a dreptul regelui. Niciun răspuns. Lipsit de orice ajutor,
Columb își reia vechea meserie de copist și desenator de hărți. Trăiește retras în mansarda unui han din vecinătatea cartierului Maur, îngrijit de vesela Beatrice, slujitoare la bucătărie care îl iubește ca pe un părinte. Nici noaptea asta nu voi putea închide ochii de petrecerea și zarva lor. Cum să mai isprăvesc cele 2 hărți pentru capitanul din Porto Palos? Nici mâine nu voi putea lucra de nesomn, dacă nu cumva mă va ține foamea treaz. Nici noaptea nu ești în hârtiile astea. Toată lumea petrece, numai dumneata nu. Cum să petrec în Cordova, frumoasă Beatrice? Eu sunt departe, departe. Unde? Unde? Uite. Uite aici. Da. Vezi? Vezi harta asta? Da. În mijlocul oceanului am desenat insula celor 7 cetăți. Așa e. Uite turnurile. 1, 2, 3, 7 turnuri. Dar aici ce e? De ce ai desenat gheara asta cu unghii lungi, cu păr pe degete? Mi-e frică. No, e Man Satanaxio, mâna diavolului. Insula de care orice navigator trebuie să se ferească. De desubt, gheare necurate scormonesc măruntaiele pământului și aruncă afară pietroaie, cenușă și smoală aprinsă. Nu, dumneata nu trebuie să pleci. E îngrozitor. N-ai să te mai întorci. Ești sigură? Nu, trebuie să plec, Beatrice. N-am să am liniște altfel. Mă înțelegi? Atunci, dacă tot pleci, plec și eu cu dumneata. Cine să aibă grija dumitare? Dă timp îmi spui că sunt ca o fiică. Beatrice. Da, maică-ta, cum o să o lași singură pe maică-ta? Tot spune că îi sunt povară și nu vreau să mă mărit. Bună, Beatrice. Ce m-aș fi făcut aici, în podul ăsta, fără ajutorul tău? Ai jefuit pe jupânul tău, Angiu, ca să-mi aduci uneori o bucată de pâine, o cană cu vin. L-am jefuit? Da. Cum l-am jefuit? M-am jefuit numai pe mine. Cum? Bucatele pe care ți le aduceam erau ale mele. Erau pentru foamea mea. Biata copil. Și totuși nu pot să te iau, Beatrice, oricât aș dori. Da, îți voi aduce la înapoiere o păpușă de aur, o mică zeiță din catai și un săculeț plin cu perle și diamante din India. Râs de mine. Ia. E cineva la ușă. Da. Cine bate? Aici locuiește genovezul Cristofor Columb. Aici. Cine îl caută? Un ofițer de gardă al majestăților lor, regele Aragonului și regina Castiliei. Doamne sfinte, vor să te aresteze. Fugi, pe aici. În partea cealaltă dai de o scară care scoboară la grajduri. Hai, te rog. Nu te teme, Beatrice. Nu. Mi s-a acordat cumva audiența pe care am cerut-o? Nu. Dacă ești genovezul Cristofor Columb, da, îți vestesc pe preasfinția sa, cardinalul Spaniei, Don Pedro González de Mendoza. Să ierte, preasfinția voastră, că n-am deschis mai curând. Lucram la aceste hărți, precum vedeți. Și îți dă o mână de ajutor această bălaie păsărică, acest canar. Oricum primiți amândoi binecuvântarea mea. Sfinție. Iubirea vine din cer.
Și cum spui că te cheamă, fetică? Sfinția. Nu îngenunchea, nu. Lasă-mă numai să-ți dezmierd în numele Domnului cosițele de aur. Mă cheamă Beatrice Enriquez. Am 15 ani, preasfinte. Sunt în slujba Hanului și... Bun. Poți pleca. Te-am binecuvântat. Sfinte. Și tu, cavalere, lasă-ne singuri. Cărei împrejurări datorez, preasfinte, în alta cinste a neașteptatei voastre vizite în umila mea încăpere. Niciune împrejurări. Sunt un oaspete ca oricare altul. Am venit să te cunosc. Da, ce făceai? Desenai? Da. Tot hărți cu insulele oceanului dinspre apus? N-ai cunoștință pe semne de isprăvile portughezilor? Știu că se străduiesc să ajungă în Indii, pornind spre miază zi, de-a lungul Africii. Nu cred că sunt pe drumul cel bun. Și de altfel, abia au ajuns în Guinea. Dacă aș putea porni cu vreo câteva caravele bine înarmate și cu oameni de credință spre apus, ajung în Indii înaintea portughezilor, căci pământul e rotund. E rotund, sfinția ta. Ei caută țărmurile Africii de aproape o jumătate de veac. Eu, în 30-40 de zile, cel mult, ajung în Indii. Mi se pare că ești cam îngânfat. Vorbești de parcă ai mai fi străbătut oceanul către apus până în Indii de nu știu câte ori. Sfinția ta, sunt încredințată de ceea ce spun. De câte ori desenez o hartă, străbat oceanul și ajung în Indii. Aici, în Cordova, am desenat până acum vreo 7 hărți. Dacă suveranul m-ar ajuta... Altețele lor regale n-au răgaz de planurile dumitale. Sunt prinse în lupta împotriva maurilor din Andaluzia. Dar mi-a vorbit de dumneata zilele trecute prietenul nostru, fostul nunțiu apostolic Antonio Geraldini. Da. Și fratele lui Alexandru, bun latinist. Da. Și am ținut să te cunosc. Unde mai pui că eu nu de mauri mă tem, ci de portughezi. Mai am și azi aici în coastă urma unei sulițe portugheze. Mi s-a scris de curând că portughezul Diego de Cao și cosmograful Martin Behaim au ajuns cu 2 vase până în Congo, unde ar fi dat de o mină de aur. O mină de aur? Da. Dumnezeule, aurul Africii și al Asiei în mâinile portugheze? Înseamnă că într-un an pierdem și Aragonul și Castilia. Trebuie să ajungem în Indii înaintea lor. Vino, prietene, vino. Chiar în noaptea asta te duc la înălțimile lor. Trebuie să le deschidem ochii numai decât până nu pornesc chiar cu oștile împotriva maurilor din Andaluzia. Vino! Bucuros, preasfinția ta. Chiar foarte bucuros. E atâta vreme doar de când aștept eu clipa. Hai, vino! În fața lui Ferdinand și a Izabelei, Columb își susținu proiectul cu atâta înflăcărare, încât regina, care nu vedea cu ochi buni descoperirile portughezilor, îi făgăduia ajutorul. Dar Columb trebuia să mai aștepte. Visteria era secătuită, bijuteriile coroanei amanetate pentru întreținerea oștilor pornite împotriva ultimelor cetăți maure. 8 ani au durat luptele împotriva maurilor. 8 ani a fost silit Columb să aștepte pe la curtea regilor. În sfârșit, Grenada,
ultima cetate a maorilor, fu cucerită și starețul de la Rabida, Juan Pérez, a mintit din nou reginei de Columb. Genovezul fu chemat la palatul Alhambra din Grenada. În timp ce Columb aștepta în curtea împodobită cu lei de piatră, regele merse să o găsească pe regină în marea sală a ambasadorilor. Te salut, scumpa mea regină. Tot în rugăciune te găsesc și după ce am cucerit cetățile păgânilor, acum nu mai ai de ce te ruga. Nu te superi că am adus și pe bunul nostru duhovnic Talavera, asprimatul Grenadei. Se pricepe la toate socotelele, și ale cerului și ale pământului. Domnul nostru Iisus cu tine și toată seminția ta, regină a Spaniilor. Unde e Columb? Da, numai decât. Dă-i drumul, Talavera, dă-i drumul. Prea înțeleaptă și vitează, regină, înainte de a lua o hotărâre în privința acelui genovez zănatec, îngăduiți să reamintesc două din argumentele grave ale huntei teologice și cosmografice pe care am prezidat-o și care a respins la Salamanca, încă de acum 6 ani, acel nerod proiect întemeiat pe erezia că pământul e rotund. Dar pe scurt, preasfinte, omul așteaptă de 8 ani și nu l-am chemat azi ca să aștepte iar. Extendes celum sicut pelem, adică e întins cerul ca o piele, cântă psalmistul, care ne învață astfel că pământul nu e rotund. Dar să ne întoarcem și să spunem, se înșală cărțile sfinte și pământul e rotund. Bun, atunci cum se vor întoarce caravelele date lui Columb de înălțimea voastră? Se vor cățăra în sus pe apele oceanului, cum s-ar cățăra furnicile pe un măr? Dacă pământul e rotund, vă întreb cu smerenie pe înălțimea voastră, cum umblă oamenii de cealaltă parte a pământului? Cu capul în jos și cu picioarele în sus? Și atunci, cum de nu cad în cer? Scumpa mea regină, nu uita că avem 5 copii și trebuie să-i înzestrăm. Nu uita că n-am mai putut aduna câteva mii de sulițari să-mi recuceresc provincia din Pirinei furată de regele Franței, pentru că nu te-ai gândit decât la Castilia și la interesele ei. La Aragonul meu nici nu te-ai gândit. Și vrei acum să arunci 1.000.000 de maravedas pe fereastră și în valurile oceanului câteva caravele costisitoare de dragul unui nebun? Nu e nebun. E un om de care ne putem folosi ca să umplem visteria noastră secătuită cu perlele, aurul și pietrele prețioase ale răsăritului. Să intre genovezul. Cristofor Columb! Cerul a dăruit înălțimilor voastre de plina stăpânire a Spaniilor și ați alungat pe păgâni. Mă închin înaintea voastră ca înaintea unor trimiși ai providenței. Ajutați-mă, ajutați-mă să deschid căile Orientului și veți dobândi prin aceasta stăpânirea avuțiilor pământului și harul cerului de-a pururi. Pune-i o piedică, Talavera. Zi ceva, doboară-l. De unde ai scos, călătorule, aceste năzdrăvănii? De unde? Ascultă, mărită regină, cuvintele profetului Isaia la versetul 60.
Eu sunt adăstat de către insule și vasele sunt înșiruite pe țărm pentru a aduce pe fiii tăi de pe acele ținuturi depărtate. Ce mai spui, Talavera? Și pentru că ați adus la curte, mărită regină, cărturari italieni, ei vă vor putea adeveri și această profeție a lui Seneca din tragedia Medea. Va veni un timp în curgerea neantului, când oceanul, sfărâmând lanțurile cu care înlănțuie lumea, va deschide tuturor marele continent. Te-am fundat, Talavera! Să vină vistiernicul Sant'Angel. Dumneata, navigatorule, așteaptă în sala șambelanilor răspunsul nostru. Majestate. Da, să vină vistiernicul. Să vie să ne spună el de unde e în stare să scoată milionul de maraveda și caravelele cerute de acest navigator pe uscat. Să vie! Actele sunt scrise, înălțimea voastră. Rămâne să le semnați. El rămâne la cererile lui? Ține la ele morțiși? Morțiși. N-a micșorat niciuna? Niciuna. Semnează! Fă-l vicerege, amiral, dă-i o zeciune din aurul, nestematele și impunele de mărfuri, ca în câțiva ani să ne poată alunga din Alhambra și să ne ia locul. Semnează-mă și pe mine! Dacă e așa, să vedem, să ne mai gândim. Răspundeți-i genovezului că trebuie să mai aștepte. Audiența s-a terminat. Păcat, se va duce la regele Franței. Dar de unde milionul de maravedas pentru echiparea caravelelor Sant'Angel? De unde caravelele măcar? Puținele vase care ni s-au întors din Sicilia fac pază la țărmul Africei, să nu se întoarcă maurii cu rubedenile lor. De fapt, înălțimea voastră n-are nevoie decât de câteva sute de mii de maravedas. Le iau cu împrumut de la verii miei, banchierii din Barcelona, pentru un drept de import-export către Indii. Și caravelele? Ne trebuie vreo 10. Pentru asemenea încercare, Columb îmi spunea că se mulțumește cu 3. Portul Palos nu și-a plătit impozitele de război de 3 ani. Confiscăm în port 3 caravele și am terminat. Cum ce? Și semnăm contractele cu genovezul? Înălțimea voastră le poate semna fără nicio teamă. Ele nu vor intra niciodată în vigoare fără voia înălțimii voastre. Sant'Angel are dreptate. Nu le aplicăm tot noi? Sau poate nebunul genovez nu se mai întoarce niciodată? Așa da, semnez din toată inima. Aflând de porunca regească, proprietarii caravelelor din portul Palos au fugit și s-au ascuns. Ofițerul de gardă trimis de regină amenință autoritățile portului cu amenzi grele pentru fiecare zi de întârziere. Astfel a fost confiscată caravela Pinta, proprietatea unor cetățeni care, spre a salva corabia, se hotărăsc să o conducă chiar ei. Portul a mai dat o caravelă mare, vechea Santa Maria. Dar niciun marinar nu se încumetă la o călătorie atât de periculoasă, deși se făgăduiește jumătate din soldă înainte și speranța în bogățiile răsăritului. Fratele Juan Pérez, de la mănăstirea la Rabida, vine din nou în ajutorul lui Columb, mijlocind o înțelegere cu Martin și Vincente Pinzon, navigatori încercați și în care mateloții au încredere. Pinzon vine cu Nina, o caravelă mică și ușoară. Înainte de plecare,
echipajul se spovedește ca în adăstarea morții apropiate. Și astfel, în dimineața zilei de vineri, 3 august 1492, cele 3 caravele cu toate pânzele ridicate se îndreaptă spre ocean, purtate de un vânt prielnic. Strângeți 2 pânze! Lăsați numai una! Caravela noastră rămâne în urmă! O ia înainte Nina și Pinta! Se aude Vicent Pinzon de pe corabia voastră! Se aude! Se aude Martin Pinzon de pe Pinta! Se aude! Oldaro, prietene, cred că nu ți-o fi prea greu paza la ușa încăperii mele, de aici, de pe pupa Santei Maria. Nu te uita la aceste câteva lacrimi care îmi curg pe obraj. Sunt lacrimi de bucurii. De ani și ani aștept ziua asta. Atâția ani pierduți. E, da, să nu ne mai văicărim. Adevărata mea viață începe abia de azi. Ei, ce spun mateloții, a? Se mai tem? De când s-au împărtășit, înălțimea voastră par mai liniștiți. Așa. Se îndeamnă unul pe altul în nădejdea aurului, perlelor și diamantelor pe care le vor dobândi. Și acum să nu mai intre nimeni în cabină. Da, înălțimea voastră. Vreau să încep jurnalul de bord. Voi scrie în fiecare noapte întâmplările de peste zi. În fiecare zi întâmplările de peste noapte. Voi alunga somnul cât voi putea mai mult. 45 de ani am dormit destul, nu? Astfel au navigat cele 3 caravele câteva zile spre apus, mânate de vântul prielnic. Când, într-o dimineață, Roldan veni în fugă pe puntea de comandă. Capitane! Capitane! La ce este? Don Martin Pinzon de pe Pinta face semne cu focul la pupa. Se apropie cu barca. Sunt numai 5 zile de când navigăm. Dar ce s-a întâmplat? Nu știu. Dar nici n-am atins canarele. Să se strângă pânzele! Semnalizați Ninei să se apropie și ea! De ce a rămas în urmă? Înălțimea voastră! Ce s-a întâmplat, I s-a rupt bara cârmei. Cum? Bănuiam eu că proprietarii Pintei nu se vor lăsa duși în Indii. Eram sigur. Ticăloșii au tăiat bara în 2 locuri cu fierăstrăul să nu se vadă. O să-i arunc pe ticăloșii în mare. Nu, signor Pinzon. De oameni avem nevoie. Și așa suntem destul de puțini. Împletește câteva frânghii în jurul barei și înainte. Vom vedea ce e de făcut când ajungem în Canare. În Canare, cârma nu s-a putut repara. Columb n-a găsit pe nimeni în insulă care să închirieze o caravelă. Astfel că a fost silit să aștepte vreo 3 săptămâni până s-a construit o cârmă nouă. Dar când fu gata de pornire, Columb primi o veste înfricoșătoare. Scrie, Roldano. Scrie în jurnalul de bord. Ia para asta.
Eu nu pot. Îmi tremură mâinile. N-ar fi mai bine, înălțimea voastră, să începem întâi să... Nu, scrie! În ajunul plecării, un pescar, venind din insula Fierului, ne vestește că 3 caravele portugheze ne-a țin calea. Capitanii Pintei și Ninei vor să începem lupta. Orice luptă însă, fie ea chiar victorioasă, ar fi pentru noi un dezastru. Și nici nu poate fi victorioasă. Nu știu cum vom scăpa. Cred că vom scăpa, înălțimea voastră. Trebuie, Roldano. Înțelegi? Trebuie să scăpăm. Ne vom strecura la noapte prin ceață. Câți mateloți au fugit de pe caravelele noastre în aceste 3 săptămâni? Niciunul, înălțimea voastră, da? Nu. Semn bun. Au început să creadă, va să zic, în izbânda noastră. Da. Acum urmează ca augurii să ni se arate la fel de favorabil și în privința tunurilor portughezi. Da. În noaptea asta se vor stinge toate farurile de pe punte. Comenzile se vor transmite din om în om, în tăcere, fără să se strige, de la un post la altul. Cei mai buni cărmaci vor veghea să nu se ciocnească între ele caravele. Și dacă va vrea Domnul, mâine în zor, portughezii vor crede că ne-am prefăcut în năluci și ne-am făcut nevăzuți. Scăpate din bătaia tunurilor portugheze, cele 3 caravele au plutit apoi din nou vreo lună de zile. Oamenii sunt din ce în ce mai neliniștiți. Columb însuși e mirat că încă nu se zărește pământul. Calculele arabului Al-Grahan, folosite de navigatori, erau exacte. Numai că mila arabă avea 2164 de metri, pe când Columb se lua după mila italiană, care avea numai 1480 de metri. Diferența era astfel ocupată de un continent și de un ocean necunoscut, pe care Columb nu și le putea lămuri. Uimit, dar tare în credința lui, Columb are acum de luptat împotriva fricii celorlalți. Înălțimea voastră! Treziți-vă, înălțimea voastră! Oameni buni! Oameni buni! Nici după o lună de nesomn nu-i dați voie să se odihnească! Înălțimea voastră, sculați! Ce s-a întâmplat? Ce este? Busola! Acum s-a mutat spre apus! Nu mai era trebuia să noapte! Unde te duci? Unde te duci? Am minerit în mare ieri! Liniște! Liniște! Tot vă mai temeți de balaurul Cracon, care răscolește oceanul, de niște ierburi ale apelor. Dar ce sunteți voi? Mateloți sau babe? Înapoi nu ne întoarcem. M-auziți? Nu ne întoarcem. Indiile nu se culeg așa cum se culeg măslinile din pom. Vă spun și luați aminte, vom ajunge la pagodele acoperite cu aur, la mirodenii, la munți cu diamante, la golfurile cu perle. Nu suntem prea departe. Am bătut mai mult de jumătate de cale. Priviți noaptea pe cer, stele noi. Voi nu simțiți? Adulmecați!
Ajung până în cabina mea de aici, de la Pupa, miresmele tari ale pământului apropiat. În Spania trebuie să fi început să ningă. Noi plutim în văzduh de primăvară. A scăzut și vântul. Ce ne facem? Am rămas înămoliți în marea asta de ierburi dulcite. Așa e. Da, dar fi mai pe plac vântul și pe urmă o furtună, timonierule. Așteaptă. Se va ridica iar vântul, care ne mână de mai bine de o lună. Vrea cineva să se întoarcă în Spania? Avem câteva bărci mari și câteva catarge de prisos. Le pun pânze numai decât. Cine vrea să se întoarcă în Spania? Încă vreo lună de zile au mai plutit caravelele, fără a da de pământ. Columb citea pe fețele tuturor îngrijorare, mânia, revolta abia înnăbușită. Capitanul Martin Pinzon își pierduse și el nădejdea, socotind vinovat pe Columb, care îi ducea, credea el, pe o cale greșită. Capitane Columb, nu ne aude nimeni aici în cabina dumitale? Să închidem ușa. Roldano, să nu intre nimeni aici. Dacă mă caută cineva, să aștepte. Da, înălțimea voastră. Vorbește, don Martin Pinzon. Capitane, ți-am adus înapoi harta lui Toscanelli. Am depășit cele 700 de leghe ale gradelor lui. De câteva zile trebuia să fim împreuna din insulele Cipango. Da, și pentru că încă n-am ajuns, ați început să aveți vedenii. Pinta a descărcat aseară tunul cel mare. Cine a strigat pământ? Eu. Ce ai dat de pământ? M-a nebunit pe toți premiul reginii, cu miile de maravedas, pentru cine o vedea întâi pământul. Nu pot împiedica mateloții să creadă că văd pământul. Dar una știu, capitane, dacă o ținem mereu spre apus, drept spre apus, nu mai ajungem în Cipango niciodată. Ajungem în China și de aici în Indii. Noi căutăm Indiile, Pinzon, Indiile. Dacă am abate cârma nițel spre miază zi, am dat sigur de un țărm. Capitane, schimbă direcția, altfel... Altfel? Nu mai sunt stăpân pe oamenii mei. Toți mi arată păsările care zboară spre miază zi. Acolo-i pământul. Auzi, ia-le gălăgie pe covertă. Să nu te miri dacă au dat buzna pe corabia domniei tale. Înapoi! Înapoi! Și tu, Vicente Pinzon, cu toți mateloții? Dar ce s-a întâmplat? El m-a toprit! Pește el! Blestematul ăsta de genovez ne duce la peire! Este mort! Este mort! Vicente Pinzon! Potoliți oamenii! Am numai câteva cuvinte de spus. Și apoi veți face după voia voastră. Prieteni! Prieteni, spun, căci ne leagă de aici înainte aceeași soartă, pe viață și pe moarte. Eu n-am plecat din Spania să mântui capul, ci nici voi. Noi am plecat cu toții ca să ajungem în Indii și vă încredințez că suntem aproape. Nu 700 de leghe, ci 719 am lăsat în urmă până acum. Harta nu mă înșală. Ea e adeverită de toate semnele pe care le cunoașteți și le vedeți în fiecare zi. Iată, chiar acum se lasă pe catargul nostru o pereche de pelicani. Spre seară ne dau de socol păsări necunoscute. Pe valuri ne întâmpină ramuri cu frunze proaspete
și uneori noaptea. Ai mai dus și altă dată cu palavrele astea. În apă cu el! Vicente Pinzon! Frate Vicente! Frate Martin Pinzon! Un răgaz! Suntem pe ocean de mai bine de 2 luni. Cer un răgaz de 3 zile. Dacă în 3 zile nu atingem pământul, veniți iar aici pe Santa Maria, tăiați-mă bucăți și aruncați-mă în valuri. Și au mai trecut 2 zile și o noapte. Ce va aduce noaptea următoare? Pe pupa înaltă a caravelei, Columb veghează scrutând orizontul, cu ochii mari deschiși, plin de speranță și de nerăbdare. Roldano! Roldano! Acum mă trezește și în puterea nopții. Numai decât înălțimea voastră. Roldano! Mi se pare mie drept înainte. Drept! Privește drept înainte. Ce vezi? Văd! Nu văd nimic. O lumină în înălțimea voastră! O lumină care se stinge! Se aprinde! Iar se stinge! Nu-i o stea? Nu, parcă ar trece cineva cu o flacără printr-o lungă deasă. Pământul în înălțimea voastră! Armurier! Turul de la Troia! Nu te grăbi. Niciun armurier, niciun tun. Să ne încredințăm mai bine. Să vii aici sus, Escovado, notarul regal. Da, înălțimea voastră. Hai. Don Escovado! Da! Adu și condica! Don Escovado, scrie numai decât în condica regească. Scrie! În seara zilei de 11 octombrie, în a 68-a zi a călătoriei pe ocean, am zărit, după arătarea capitanului nostru, Cristofor Columbo, o lumină în zare. Ea adeverește vecinătatea unui țărm. Așa, acum privește. Privește. Vezi ceva? Nu se mai vede nimic. Beznă. Nu se mai vede nimic. Don Escovado, șterge tot ce ai scris. Ne facem de râs. Ba, se vede! Se vede! Mare fu uimirea lui Columb, a fraților Pinzon și a mateloților, când a doua zi în zori, în locul pagodelor cu acoperișuri de aur, în locul celor 4000 de palate și poduri de marmură, cum știau din povestirea venețianului Marco Polo, zăriră o insulă aproape pustie, acoperită pe alocuri de ciudate lungi încălcite. Încât descoperitorii trebuiră să creadă că se aflau în vreuna din insulele Chinpango și că numai decât se va ivi și coasta Chinei cu minunatul oraș de aur Chinsei.
Columb, în mantaua de amiral și vicerege, cu steagul Castiliei și cu sabia ridicată, puse stăpânire pe insulă numind-o a salvării, San Salvador, în vreme ce notarul regal scria pe genunchi documentul oficial. Curând, Columb acostează la alte câteva insule, care nu erau decât arhipelagul Antilelor de azi și pe care le numește Santa Maria de la Concepțion, Fernandina, Isabela, după numele regilor catolici. Ajunge astfel în Cuba, pe care o socoate prelungirea mult râvnitului continent al Asiei. Locuitorii alcătuiau mici triburi rămase încă la starea epocii de piatră, fricoși la început, bucuroși apoi de clopoței și oglinjoarele pe care străinii albi le dăruiau cu ușurință în schimbul podobelor lor de aur. Dar caravela Santa Maria se împotmolește. Martin Pinzon cu Pinta fugise spre a aduna numai pentru el aurul prețios al indienilor. Columb văzu că numai cu Nina nu va putea urma călătoria. Ridică un fort în insula pe care o numise Hispaniola și lăsă de veche vreo 40 de coloniști. După numeroase peripeții și pericole pe care le înfruntă cu șubreda lui caravelă, Columb se reîntoarce în Spania. La Barcelona, unde se găsea curtea, îi se face o primire aproape regească. Fii binevenit, vicerege și amiral al oceanului, Cristofor Columb. Nu îngenunchea. Ia loc aici, pe acest scaun, alături de mine și de rege. Amirale, am primit raportul pe care ne l-ai trimis din Sevilla asupra descoperirilor tale și l-am încuviințat. Numai că cheltuielile prilejuite de aceste descoperiri au fost mult prea mari față de bucățelele de aur, trestile și papagalii împăiați pe care ne-ai adus de împreună cu acești 9 indieni aici de față. Așa e, Sant'Angel? Da, majestate. Prea scump, prea scump. Pentru mine, care am dat banii, nu e prea scump. Regele uită în marea lui grijă pentru avutul nostru că bogățiile acelor noi teritorii au fost numai văzute, nu și adunate. Vă mulțumesc din inimă, înălțimea voastră. Aur e destul în acele locuri. Pot spune că e de ajuns să te apleci și să-l ridici. Indienii acei de față, precum vedeți, poartă platoșe de aur. Scorțișoară, piper, încă n-am găsit. Am dat și de un obicei ciudat al indienilor, care răsucesc o frunză numită de ei tabac. O aprind la un capăt și trag fumul. Îmi place cum pufei această mică indiană. Mireasma tabacului e plăcută. Ne-ai scris, amirale, despre cele 2 groasnice furtuni de la Napoere, care erau să înnece caravela rămasă fără cârmă. Nu mi-ai pomenit însă nimic de felul cum ai fost primit la curtea din Lisabona, atât de dușmanoasă nouă. Cum aș spune, înălțimea voastră, că n-am fost bine primit? Regele mi-a și spus că tot ce am descoperit îi aparține, căci are el o bulă a papei de pe vremea lui Don Enric Navigatorul, care i-ar da în stăpânire pământurile de peste ocean. Nu! Asta nu! Mendoza, Sant'Angel, scriți numai decât la Roma să tragă papa Olinii peste apele oceanului. Jumătate. Iar sfetnicii din Lisabona
când au aflat că voi pleca încă o dată spre Indii, au sfătuit pe rege să mă ucidă. Dar regele a socotit, pare-se că era de prisos. Mendoza preasfinte, îți încredințez pe viceregele și amiralul nostru, Cristofor Columb, tot timpul cât va rămâne în preajma noastră. Majestate. În toamna aceluiași an, Columb porni în a doua călătorie pentru descoperirea Indiilor. Gândul de a ajunge drept în orașul minune Cinsei, unde se afla Marele Han, nu-l părăsi. După o lună acostă în micile insule din sudul Ispaniolei, unde ridicase fortul. Dar când descinse la locul știut, nici urmă de fort. Tribul din munți atacase pe coloniștii hrăpăreți și ucisese până la 1. Noi tovarăși de drum al lui Columb, alcătuiți din pleava nobilimii, cavaleri fără ocupație, dornici de aurul care i-ar fi scutit pentru totdeauna de muncă, se apucară în mare silă să ridice zidurile noului oraș, Isabela, așa cum poruncise Cristofor Columb. Localnicii trebuiau să muncească în mine și să aducă aurul drept impozit. În curând începură să bântuie molimele. Spaniolii doreau acum să scape din aceste locuri în care crezuseră că vor găsi raiul pe pământ. Unii încercară să fugă, blestemând pe Columb. El îi trimise în Spania și ceru reginii noi provizii. Îți place, buna mea regină? Ești mulțumită? Mai ai vreo îndoială? Nu mai am nicio îndoială. Muncile, frigurile au doborât pe atâția din cavalerii noștri. Dar ce putea face amiralul? Ce-ai fi făcut în locul lui? Ce să fac? Aș fi adunat tot aurul și aș fi venit acasă, a? Columb caută și el aurul. Poate îl va găsi la regii localnici ascunși în munți și împotriva cărora a plecat întovărășit de fratele lui, Bartolomeu cel Voinic. A plecat, dar nu s-a întors cu mâna goală. Și acum, cu vreo câteva caravele, trece din insulă de nisip în insulă de nisip și caută aurul în nisip. S-au ridicat împotriva lui toți cavalerii, toți localnicii. Nu cred. Cred că el nu caută numai aurul, ci și drumul către Indii. Și până una alta, de ce nu ne trimite mai multe încărcături de indieni? Să-i vindem și noi la Sevilla, cum se vând în Lisabona negri din Guinea. Dar Columb nu se gândește la cheltuielile noastre. Dacă vrei să ieșim cu față curată din această întâmplare prea costisitoare, trimite un nou guvernator să preia administrația, impozitele, tot. Și viceregele? Viceregele. Să-l dea jos, să-l aresteze, să-l înnece, să facă orice o știi cu el. Orice o știi. Asta e cancelarea lui Columb? Tu ești fratele guvernatorului? Unde e genovezul? Sunt nu numai fratele, ci și aghiotantului. Iar fratele meu nu e numai genovezul, ci și viceregele Indiilor și amiralul Oceanului, după voia înaltă a reginii și regelui Spaniilor. Și s-a întors de curând din a 3-a călătorie. Cum? N-ai citit încă înștiințarea regală afișată pe toate casele de aici, din colonie? Eu, Bobadilia, am fost trimis aici cu depline puteri. Am citit înștiințarea, dar nu pot crede în ea. E o plăsmuire. O plăsmuire? Legați-l! Predă sabia! Îmi pare rău de viața acestor oameni nevinovați. Iată sabia, dar nu îngădui să fiu pus în lanțuri decât odată cu fratele meu, viceregele. Bun, păziți toate ușile. Unde e fratele tău? Viceregele? Da, viceregele.
E plecat în munte să împace pe Roldan răzvrătitul. Roldan! Ha, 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 ha! Fostul lui om de încredere, pe care l-a numit aici prim alcat, strașnic vicerege, dacă și cei mai buni oameni ai lui sunt siliți să se răzvrătească. Să răzvrătesc numai aceia care au fost opriți să mai fure drepturile coroanei și să mai jefuiască pe localnici, cât au mai rămas. Da, ca să puteți jefui numai voi doi, frații Columb. N-ai nimic de spus? De ce ai năvălit aici cu acești oameni? În locuința viceregelui. I-ai căutat prin lăzi, i-ai confiscat hărțile. Pentru aflarea adevărului. Dar ce e aici? Ce s-a întâmplat? Ei, frate, Cristofor Columb pe targă? Genovezule, ce farsă mai ești asta? Da, pe targă. Deoarece a treia călătorie până în malul cu perle de la Paria mi-a înțepenit picioarele. Nici nu te văd bine, Bobadilia. Și alții mi-au citit înștiințarea pe care ai lipit-o pe ziduri. Aștept să mă lecuiesc de ochi ca să dau socoteală de tot ce s-a întâmplat pe insulă. Când te vei întoarce în Spania, poate vei duce suveranilor o scrisoare din partea mea. Eu în Spania? Puneți-l în lanțuri! Vei da tu însuți seama regelui și reginei. În lanțuri și cu acest aghiotant, complicele lui. Cât despre fratele cel mic al acestor năpârci genoveze, pe Diego Columb, vom pune mâna și pe el în curând. Frate Bartolomeu, ca să-și păstreze locul de guvernator, acest tâlhar ne va spânzura înainte de orice judecată regească. Știam că la a treia mea călătorie regina mi-a dat din închisori toți tâlharii, căci alți mateloți n-am mai găsit. Dar pe cel mai groaznic văd însă că l-a păstrat ca să-l trimit aici după mine. Nu, frate, nu cred. Nu pot să cred că vor îndrăzni să ne ucidă. Vor îndrăzni. Ofițer! Ofițer, unde vrei să mă duci? Sau ai venit să mă ucizi? Nu vă ucid, excelență. Nu vă temeți. Dar cum te numești? Vilegio. Bun, Vilegio, fă-ți datoria. Am venit să vă iau pe corabii, excelență. Plecăm peste câteva ore. Plecăm în Spania? Îmi spui oare adevărat? Vă jur, excelență. Vă spun numai adevărul. Dar nu mă pot clinti de pe această targă. O vom purta eu și cu fratele vostru. Cam greu, cavalere. Sunt și eu în lanțuri. Dar să încercăm. Lanțuri, lanțuri. Iată recunoștința regilor catolici. Speranțele puse în aurul făgăduit nu se realizaseră nici pe departe. De aceea nici a doua și nici cea de-a treia călătorie spre pământurile descoperite nu-i mai aduc lui Columb niciun succes. Îndepărtat din toate funcțiile înalte, obosit, sărac și bolnav, genovezul stăruie pe lângă curtea regală să fie ajutat a duce descoperirile sale mai departe.
Zile întregi Columb așteaptă răspunsul curții regale într-o mică ospătărie arabă din vecinătatea Palatului Alhambra. Aci îl va întâlni într-o dimineață Amerigo Vespucci, cosmograf și navigator încercat, de care îl lega o veche prietenie. Excelență! Aici, în ajunul Crăciunului, în această ospătărie, marele nostru navigator Columb, atât de singur, după 3 călătorii strălucite. Bunul meu prieten, Amerigo Vespucci. Mă găsești schimbat, nu-i așa? Nu. Schimbat mult? Da, am albit, e drept. Da, dar n-am pierdut speranța. Nu? Excelență, ați fost mult răbdătorul meu învățător și sprijinitor. Și acum mi se rupe inima găsindu-vă atât de... așa de... nu știu cum să spun ca să nu vă jignesc. Veniți cu mine. În Portugalia totul s-a schimbat. De când Vasco de Gama a trecut cu bine capul Bunei Speranțe și de când a pus piciorul pe coasta Indiilor la Calicut, Lisabona e plină de mirodeni și de perle. Țărmurile de care am dat și eu un apus mergând pe urmele voastre nu sunt Indiile. Cum? Sunt o lume nouă. Cum? Indiile sunt în alt loc, mult mai departe. Calculele mai noi ale cosmografilor sunt limpezi. Insulele descoperite de excelența voastră sunt numai un arhipelag în mijlocul oceanului. Un arhipelag dinaintea lumii noi. Amerigo, și tu? Dar cine ți-a luat mințile? Cuba nu e o insulă, e provincia chineză Manchi. Și eu am navigat de-a lungul Chersonesului de aur, pomenit și de Marco Polo. Amerigo, băiatule. Ascultă încoace pe bătrânul tău prieten. Nu ne aude nimeni? Nu. Ascultă. Dincolo de insula Pinilor, marea e liniștită ca un lac. E numai un golf. Pe acolo neapărat trebuie să fie o strâmtoare, o trecere spre India și Arabia. Iar din Arabia mă voi întoarce în Spania, ocolind Africa. Să mai vorbiți pe urmă de Vasco de Gama. Da, și dacă regii catolici nu vor mai da excelenții voastre nicio caravelă? Nu. Asta nu se poate, Amerigo. Nu se poate. E drept că sunt cam încurcați acum, sunt în ceartă cu ginerile lor, regele Anglii, care cere bijuteriile de zestre. A murit micul Juan, moștenitorul tronului, și regina nu se mai ridică din cripta lui. Se spune că ar fi murit și fiica cea mare. Da, dar nu mă las, Amerigo, nu. Ascultă, Amerigo. Am scris o carte a prorocilor, cu multe însemnări din Esdras, din Regi, din profețiile lui Daniel. Regina a citit-o. Ea a văzut acolo că trebuie să se grăbească, să-mi dea numai decât caravelele trebuincioase spre a descoperi strâmtoarea, ca pe urmă, cu aurul ofirului, să dezrobim Sfântul Mormânt. După aceea va veni sfârșitul lumii și învierea sufletelor drepte. Vespucci, mă auzi? Da.
Să nu mai spui la nimeni, ha? Ei, uite și pe Bartolomeu! Frate, în fugă am scoborât de la Alhambra. Aduc încuvințarea regelui. Uite încuvințarea. Citește-o. Arestarea voastră a fost pentru noi cât se poate de neplăcută. Privilegiile voastre vor rămâne neatinse. Trebuie să plecați numai decât și să dați o atenție deosebită căutării de aur, argint, perle și mirodenii. Vă va întovărăși controlorul nostru, Don Francesco de Porras. Ți-am spus eu, Amerigo! Ți-am spus eu! Cartea prorocilor! Cartea prorocilor n-a mințit! A făcut minuni! Și acum, repede, la Cadix! În portul Cadix! Rămâi cu bine, Amerigo! Rămâi cu bine! Hai, la Cadix! La Cadix! Cu bine! Bietul Columb nici nu bănuiește că regii catolici îl trimit iar înapus în nădejdea că de data asta vor scăpa poate pentru totdeauna de el și de drepturile lui. Și astfel, cu 4 caravele și vreo 150 de mateloți, Columb, întovărășit de feciorul lui cel mic Fernando și de fratele său Bartolomeu, porni din Cadix în a 4-a și ultima lui călătorie. Fu cea mai nefericită. I se interzisese să acosteze în Hispaniola, deși se anunțase o furtună. Bobadilia și Roldan, cu tot aurul furat din insulă, se îmbarcaseră pe o caravelă spre a se înapoia în Spania. Nu voiră să ia în seamă prevestirea lui Columb și uraganul îi scufundă în largul oceanului. Columb avea de ales 2 căi: spre nord-vest, unde ar fi dat de Mexic cu toate bogățiile lui, sau spre sud-vest, unde bănuia că va găsi o strâmtoare de trecere. Și astfel, pornind spre sud, atinse țărmul Venezuelei, Hondurasului, numit de localnici Vergua, bogat în aur și perle. Dar localnicii nu îngăduiră așezarea spaniolilor și ar fi ucis pe cei mai mulți dacă... Ne vor ucide, tată! Nu, păstrează-ți firea, fiul meu. Am scăpat noi teferi din încercări mai grele. Signor Amiral! Spus căpetenie Trip că dăm lui podoabe, oglinzi, matrase. Nu vrut asculte. Zice să ucida pe toți. I-ai spus că îl voi pedepsi? Dacă se mai atinge de un singur fir de păr de pe capul unuia din oamenii miei, voi da poruncă duhurilor rele să mănânce luna. Nopțile vor fi scăldate de acum înainte în bezna iadului. Amarnice nenorociri se vor abate pe capul tribului. Du-te și spune tot cum ți-am poruncit. Da, signora Amiral. Ai tu, tată, puterea să ordoni duhurilor rele? O am, fiul meu, o am. Puterea asta am căpătat-o din partea astronomiei. Hai să vezi. Signor Amiral! Spus, șef Trip, ai râs. Spune că un om nu poate porunci duhuri. Că luna e pe cer și nu vede duhuri. Da? Atunci să privească. Ridic doar mâna și spiritele cerului se vor și repezi în discul de aur al lunii. Adevărat, luna a început să se întunece. Spiritele mănâncă luna! Se face întuneric. Signora mea!
Signor amiral, căpetenia, cu lacrimi roagă să alungați spiritele, să dați lumina! Lumina! Doar dacă va aduce daruri bogate, hrană, fructe, perle, lemn pentru catarge, cât mai repede. Altfel nu mai pot opri spiritele. Nu, aduce repede. Să dați luna, să dați luna înapoi. Am să o dau, dar să se grăbească cu darurile. Grăbesc. Cum ai făcut, tată? Cum ai dezlănțuit întunericul? Eu? S-ar fi dezlănțuit și singur. Știam de mult că în noaptea asta va avea loc o eclipsă, dar nu mi-am închipuit că ne va folosi într-atât. Oricum, binecuvântate fie eclipsele și astronomii, căci fără ele, aici ne-ar fi rămas oscioarele. Acum însă vom pleca mai departe încărcați de daruri. Bolnav, lipsit de cei mai mulți dintre tovarășii lui de drum, măcelăriți de indigeni sau răpuși de boli înfricoșătoare, Columb fu silit să se întoarcă, fără să mai caute comunicarea cu oceanul răsăritean. A fost o nălucire străduința lui Columb de a găsi o strâmtoare care nu exista, câtuși de puțin. Misticismul timpului n-a întunecat o clipă vederea pătrunzătoare a navigatorului. El a presimțit cu instinct sigur că în vecinătatea golfului cu perle pământul este strâmtat, că de acolo trebuia să înceapă o nouă apă. Într-adevăr, prin ismul Panama, 300 de ani mai târziu, inginerii au săpat un canal care leagă azi Oceanul Atlantic de Oceanul Pacific. Numai starea caravelelor cu totul ruinate și mai cu seamă neascultarea oamenilor lui l-au silit să se înapoieze. Căci dacă ar fi scoborât mai spre miază zi, cum avusese de gând, ar fi dat de strâmtoarea țării de foc, pe unde a trecut mai târziu Magellan. Columb, greu bolnav, înțepenit pe targă, e purtat până la Sevilla. Nu poate merge la Segovia, unde se aflau regii spre a-și cere drepturile. Scrie fiului său celui mare, pași la curte și nu primește niciun răspuns. Între timp moare Izabela, singura nădejde a navigatorului. Bătrânul navigator genovez zace acum într-o încăpere strâmtă la un han din Valladolid. E înconjurat de câțiva călugări franciscani și de fiul său cel mic, Fernando. Ceasul de vecernie. Sfinți părinți, apropiați-vă. Și tu, Fernando, înseamnă pe o bucată de hârtie. Dacă veți izbândi, Fernando, tu sau fratele tău, să dobândiți măcar o parte din drepturile mele de vicerege și mare amiral, să nu uitați a plăti aceste datorii din tinerețea mea, datorii prea întârziate. Stai, da, lui Cobranco din Lisabona, 5.000 de maravedas. Lui Juan Baltram de la Societatea din Guinea, 12.000 de maravedas. Da, mi-aduc aminte. Am rămas dator 2 bănuți cerșetorului de la Poarta Mare din Lisabona. Fernando, dacă cerșetorul mai trăiește, să-i dai un ducat de argint. Da, tată. Și mai scrie, Fernando, mai scrie acolo:
Poruncesc fiului meu, Diego, paj al curții, să aibă grijă de dona Beatrice Enriquez, slujnică la hanului Diego din Cordoba. Fata aceasta milostivă mi-a dăruit de multe ori din blidul ei sărac. Așa, Fernando, așa. Unde sunt lanțurile mele? Lanțurile mele, sfinți părinți. Aici, pe perete. Cum Da. ai dorit? Da, să nu le uiți în perete, sfinte părinte. Auzi? Să le pui alături de mine. Nu vreau să mă despart de ele nici după moarte. Ați ascultat Cristofor Columb, scenariu de Felix Aderca, în distribuție Alexandru Critico, Constantin Ramadan, Ion Talianu, Aglaie Metaxa, Ovid Brădescu, Mircea Balaban, George Demetru, Cezar Rovințescu, Nae Roman, Petre Dragoman, Petre Pătrașcu, Constantin Brezeanu, Sergiu Demetriad, Florența Cioromela, Armand Stambuliu, Emil Iencec, Pop Lucian, Mihail Damaschin, Mihai Constantinescu, Gicu Bucur. Regia muzicală George Popescu. Regia tehnică inginer Lucian Ionescu. Regia de studio Mia Olaru. Regia artistică Constantin Moruzan. Înregistrare din anul 1958.